Neața, bună dimineața! În perioada următoare ne mutăm atenția spre județul Cluj, pentru că zona mustește de subiecte interesante și valoroase. Dar continui seria emisiunilor în care prezentăm tineri cu inițiativă și viziune, generația care va schimba lumea, oamenii care aduc soluții noi cu care să simplifice viața tuturor, având rezultate imediate. Sunt nerăbdătoare să vă fac cunoștință cu Mădălina Șerban, fata cu dronele. Cred că așa va fi ea de acum cunoscută tuturor, prima tânără care a avut curajul să aplice tratamente fitosanitare, mai întâi în ferma sa apelând la drone și apoi să transforme ideea într-o afacere, prestând servicii altora. Neața, bună dimineața! Suntem în localitatea Cătina și cu mare plăcere vreau să vă fac cunoștință cu Mădălina Șerban. Să știți că am lăudat-o în tot acest traseu pentru faptul că este cea mai deschisă tânără pe care eu am cunoscut-o vis-a-vis de tehnologie. Și o să vorbim astăzi și o să și vedeți dronele cu care ea lucrează. De unde ți-a venit ideea cu dronele? Ce te-a determinat să le aduci în fermă? Toate au început în toamnă, când am participat la programul Tineri Lideri pentru Agricultură. Acolo mi-am schimbat mult perspectiva. Mi-a plăcut dintotdeauna agricultura, am făcut partea de specializare cu drag și încă mai continui să o fac. Ești la master, nu? Ai terminat la master, da, dar o să vreau să fac și doctoratul. Bravo. Însă parcă îmi lipsea partea de să zic așa, management, de viziunea afacerii și am avut curajul să aplic la acest program și ce ai învățat acolo? Sau ce nu am învățat? Da, ce nu am învățat, cred că m-am schimbat foarte mult și cred că totul a început de la dezvoltarea personală, adică mie mi se pare că primele cursuri au fost să ne înțelegem pe noi și asta am avut o problemă, adică în facultate nu a avut nimeni grijă de partea asta și acolo m-am cunoscut pe mine, mi-am dat seama de potențialul meu, am învățat să mă valorizez și să am curaj să fac lucruri, pentru că până atunci sunt în continuare o fire emotivă, dar programul mi-a dat curajul să fiu eu și să am încredere în mine. Și de acolo... Așa, revenim la tehnologie. Da, exact, la tehnologie. L-am cunoscut pe Raul, care era pasionat de drone și a început cu prestările de servicii și pentru prima dată pe partea de tratamente fitosanitare am auzit atunci de la Raul. Era atât de pasionat, întotdeauna caut asta în oameni și să înțeleg de ce. Și mie mi s-a părut genial. Deci Raul a aplicat deja la el în fermă. Exact, da, era primul an de aplicare, doar că avea anumite reticențe tocmai din cauza fermierilor. Da, oamenii încă nu au informația și atunci, neavând informația, sunt ușor nesiguri. Este o muncă de educație care vă va reveni vouă. Exact, da? Da. Veți avea nevoie de un pic de timp și răbdare să le povestiți oamenilor despre ce este vorba, cum se lucrează cu ele și cu ce eficiență. Aici trebuie punctat pe avantaje, ca oamenii, prin comparație cu modelul clasic de aplicare a tratamentelor, să vadă singuri avantajele, beneficiile, știi? Exact. Prima încercare a avut loc la Rapiță, pe o suprafață de 20 de hectare semănate experimental, după ce, an la rând, a dat kicks cu această cultură. Am mai încercat să punem rapiță, cred că acum 4 ani, niciodată nu a ieșit, bla bla bla, nu e zonă, nu e... Și am luat decizia de a pune pe 20 de hectare în timp ce unchiul meu era în concediu. Și am pus rapiță și... Experimental. Exact. Am zis că eu mă voi ocupa de partea de rapiță și de tratamente. Și atunci, fiind în toamnă, era foarte umed terenul, avea cam 4-6 frunze și era extrem de îmburienată și ce era de făcut. Să aplicăm herbicid. Exact. Am fost foarte reticentă și eu, deci nu îmi venea să cred și zic, Doamne, acum dacă e tot de test, dar chiar așa să-mi bagi joc de testul meu, adică mi-am asumat și am zis să-mi asum lucrul ăsta, îl chem pe Raul. Am făcut prima erbicidare la rapiță, m-am documentat, am continuat discuțiile cu Raul și mi-am dat seama că dacă eu, ca și specialist, nu acord eu șansă
pentru lucrurile astea cine se le acordă? Adică un om care nu are studii și... Corect. Ați început cu rapița 20 de hectare. Exact. Spune-ne puțin despre dronă. Hai să prezentăm puțin noua tehnologie pe care voi o folosiți. Ce fel de drone sunt dronele astea? Noi folosim dronele de la DJI pentru că avem cea mai mare încredere în ele și în softul lor. Am testat și alte drone, dar softul face foarte mult. Prima dată am folosit T20, care acum este în garaj pentru că a avut loc o daună. Da. Se mai întâmplă și astfel de situații? situații, Se întâmplă, nu? și mai ales că T20 este o variantă care nu are atâta protecție cum are varianta de T30. Acum, momentan, e cea mai performantă. T30 are mai mulți senzori, îți comunică mai mulți parametri sau care e diferența între... Partea de senzori. Are un radar sferic care detectează, normal detectează și nu detectează firele, se întâmplă și să nu le detecteze și de asta punem accent foarte important pe pilot, să fie atenți și întotdeauna să se gândească că o singură dată trebuie să se întâmple și... e suficient să o strici. E suficient să o strici. La ce înălțime zboară drona? Asta este din nou o parte de unde ne-am specializat și am făcut cercetări la noi, în ferme. Să vedem unde regăsim parametrii cei mai buni pentru plante, da. 1,5 m folosim în contextul în care avem vânt puternic, e preparată soluția, noi oricum o pierdem și trebuie să o aplicăm. Atunci mergem la 1,5 m, dăm o viteză mai mică pentru ca turbionarea își face foarte bine efectul. Și atunci, dacă s-a întâmplat să fie rafale de vânt și noi să fim pregătiți cu 20 de hectare, mergem așa. Dar de obicei, la 10 km pe oră oprim motoarele. Ok, și ce suprafață acoperă? Fiind la înălțimea asta de 1,5 m. La 1,5 m, într-adevăr, îi scade lățimea de lucru, dar avem randamentul ok și suntem siguri că substanța ajunge pe plantă. Calculat cam 6 metri. Bun, și într-o zi ca asta, când nu este vânt, când totul este optim și ok, așa, la ce înălțime zburați? De exemplu, la partea de rapiță și floarea soarelui, dacă mergem la înflorire sau după înflorire, folosim 2,5 metri. Pentru că, din nou, nu sunt uniformități în cultură și se pot întâmpla accidente. Adică ea își copiază terenul și automat când a dat de un gol, pentru că ea își detectează, deci de la cultură, acei 2,5 metri, se întâmplă să detecteze un gol și se dă peste cap. Și atunci, din nou... trebuie resetat. Da, resetat și să vedem care sunt costurile, pentru că se întâmplă accidente. Bun, și varianta asta la înălțime mai mare, care este deschiderea? Varianta este de 9 metri. 9 metri. 9 metri, da. Ok. Ce suprafață, câte hectare puteți lucra într-o oră? Într-o oră, normal, DJI-ul spune că poți să faci 16 hectare în condiții ideale. Noi am ajuns să facem 15 hectare, într-adevăr. 15 hectare, cantitatea de soluție aplicată? Cantitatea de soluție este calculată la 8 litri pe hectar. Automat, dacă noi mergem cu o cantitate mai mare, nu mai putem să facem 15 hectare. Am făcut 14 hectare cu o cantitate de 10 litri, dar în condiții foarte ideale. Hai să vedem, 100 de hectare. Am făcut 150 de hectare în 10 ore, dar în condiții ideale. De exemplu, aici, în ferma mea, având în vedere că sunt dealuri, sunt mult mai multe obstacole, nu putem să-i dăm viteza mare. Acel randament de 150 de hectare pe zi le avem la 25 de km pe oră. Aici putem să mergem cu maxim 15. Da, pentru că panta e destul de abruptă. Da, și ca să poată să copieze, pentru că ea detectează ca și obstacol, și atunci pierde foarte repede baterie. O baterie care în condiții normale ține 10 minute și în alea 10 minute facem 3 hectare, aici putem să facem și sub 1 hectar, dacă nu suntem atenți, dacă nu cartografiem, pentru că încă o dată, pe lângă dronele de tratamente, noi folosim dronele care cartografiază terenul și cu asta ne ușurăm un pic munca. Și dăm coordonate exacte, avem o precizie de 2 cm, avem o stație RTK care ne dă coordonatele și prelucrăm datele în calculator. Acolo se face o hartă, drona merge, face multe poze și se face o hartă unde arătăm, acolo e stâlp, acolo e
Toate obstacolele. fiș toate obstacole și facem traseu în funcție de asta. Și ea știe deja, ea nu se mai, de exemplu, dacă noi îi punem un obstacol și ea vine acasă, că ea când vine acasă se ridică la 20 de metri sau cum o reglăm noi pentru siguranța noastră, ea știe și o colește. Pentru că se întâmplă, eu o trimit acolo și e un obstacol și ea, când vine, are o problemă. Nu știe pe unde să o ia. Exact. Și atunci ea, dintr-o dată, știe la ce înălțime să se ridice în momentul în care îi dai obstacolul, cum să-l ocolească și nu mai trebuie să fii tu atât de atent. Asta e excelent. Ce se întâmplă cu fermele care au culturi sub spațiul aerian, sub culoarul aerian? Puteți ridica drona în cazul ăsta? Nu, eu stau în Apahida și acolo sunt fermieri, se poate ridica drona, deși foarte aproape de aeroport. Chiar unde este aeroport nu se poate, dar de obicei, adică cel puțin nici la partea de prestări servicii nu am avut cazuri în care nu am putut ridica din cauza asta. Am avut zone de siguranță, de exemplu, ori era o bază SRI, o bază ce ținea de MAPN, dar acolo nu au fost probleme, chiar dacă nu ne apropiam foarte tare. Ne zicea să avem grijă, să nu ne apropiem extrem de tare, dar de ridicat le putem ridica. Bun, și dacă voi prestați servicii altor fermieri, că acum o să fie toată lumea încântată și o să-și dorească să aplice cu drona, să zicem, aveți oameni pe care să-i trimiteți la prestări servicii? Sunt instruiți? Da, sunt instruiți. Acum deja avem 3 colegi, sunt colegi de-ai mei care au terminat USAMV Cluj. Sunt foarte bucuroasă că pot să colaborez și să lucrez cu ei, adică asta mi se pare că m-am plinit cel mai mult în ultima perioadă, adică mi se ridică și părul pe mine când vorbesc despre asta, pentru că atât de mult mi-am dorit să se integreze tinerii în asta și să facă agricultură și să nu meargă în alte domenii. Am avut colegul meu, termina 6 ani și nu lucra în domeniu și asta mi se părea groaznic. Da, corect, să pierzi 6 ani din viață și după aia să-ți alegi o altă meserie, ca și când ți-ai bătut joc de timpul tău, de viața ta. Și am ținut foarte mult la asta, să luăm în echipă oameni și... Mă bucur că discuția noastră poate atrage tineri și chiar copii să se gândească să facă agricultura, facultatea de agricultură și în viitor să se gândească că ar putea face o meserie din treaba asta, din manevrarea dronelor. Chiar am avut extrem de multe cereri. Gândește-te câți copii se joacă, Da. cât sunt mici pe joystick-uri, deci știu să manipuleze aparatura asta, deci drona ar fi foarte la îndemână pentru ei. Cred că ăsta este oricum viitorul. Aș vrea să facem un calcul simplu, comparativ, cu autopropulsata față de drone. Hai să vedem ce costuri presupune să aplici tratamente cu o autopropulsată, mai ales că s-a scumpit și combustibilul și tot. Forță de muncă greu. Care este timpul de execuție comparativ cu drona? Aici vorbim de autopropulsate, categoric trebuie să ne localizăm în zone în care merg autopropulsatele. Deci acum mergem spre autopropulsate, aici în niciun caz nu putem să mergem cu autopropulsate. Sau tractate. Tractate, de acolo într-adevăr sunt alte calcule. La autopropulsate, din câte am înțeles, au un consum de 1,5-2 litri, foarte puțin față de tractate. Dar poți să menționezi și consumul de la tractate. De la tractate, începând de la 5 litri până la 10-15 litri la hectar aici în zonele noastre, pentru că avem foarte multe întoarceri, avem nevoie de rampe mici, pentru că trebuie să avem orizontalizarea și noi avem pantă, nu putem să facem cu rampe mari, nu putem să intrăm pe parcele, avem parcelări mici și atunci de asta diferă. Deci de la autopropulsată cred că cea mai performantă autopropulsată consumă într-adevăr 1,5 litru, 2 la hectar. Versus, eu zic că se ajunge, deci liniștit, se ajunge și la 15 litri, mai ales calculat în zona noastră, unde facem poate 20 de kilometri numai până la parcelă. Și drona care nu consumă combustibil, deci până acum avantaj dron. Așa, să luăm alt parametru. Nu consumă combustibil, dar vreau să precizez, avem nevoie de un generator în câmp, de cel puțin 10 kW, el consumă benzină, dar la 200 de hectare consumăm
infim. De ce este nevoie de consumul acest generator? Pentru ca să se încarce bateriile în câmp. Ok, În bun. 9 minute s-a încărcat bateria, avem 3 baterii de schimb, avem flux continuu, exact ca oricare... Perfect. Alt Așa. parametru. Deci ăsta a fost consumul de combustibil, un alt parametru. Ca timp. Da, ca și timp, din nou, ca autopropulsată, ei fac 150-200 de hectare pe zi, nu știu, calculat ca și raport de ore, exact cât fac dronele, deci fără probleme. Ei fac și mai mult, poate, pentru că au rezervoare enorme. Da, acolo sunt alte inconveniente. La partea de tractoare, 30 de hectare pe zi. Deci asta e real. Dacă să iau realitatea din câmp și să mai și poți să faci ceva, cam asta e realitatea din câmp. Aici vorbesc localizat în Câmpia Transilvaniei, care de fapt e un podiș. Perfect. Și cu drona cât facem? Și cu drona aici am făcut, în 10 ore am reușit să fac 80 de hectare. 80 de hectare. Da. Deci avem cu autopropulsata... La autopropulsată se poate face și peste 150 de hectare. Peste 150 de hectare, tractată 50 de hectare aici. Și dronă 80 de hectare. Exact. Bun, am încheiat și parametrul ăsta. Da. Hai să vedem legat de oameni. Am putea, da. Resurse umane, automat la partea de autopropulsate avem nevoie de un operator pe autopropulsată, un operator pe o cisternă, care tot timpul cisterna n-am mai luat în calcul că cisterna trebuie să fie tot timpul. Și acolo e un consum de combustibil și ăla trebuie pus în calcul. Pentru că noi mergem cu o singură mașină. Atât. Da. Ok, cu o singură deci mașină. ar trebui să adăugăm la combustibil și cisterna. Deci exact. țineți cont și de treaba asta. Și la autopropulsată și la tractată intră în calcul cisterna. Pentru că la dronă vorbim de volume ultra reduse de apă și astea le folosim, cu astea avem eficiență și atunci de ce să mergem cu mai mult? Cât ne costă tratamentul aplicat cu autopropulsata, cât ne costă cu autotractata, da? Și cu drona, dacă voi veniți să prestați servicii. Ca și tratamente de specialitate, noi acum avem un cost de 150 de lei pe hectar. Adică am ajuns la costul respectiv pentru că au fost extrem de multe cereri în contextul în care nu se putea intra doar cu avio, adică elicopter, avion sau cu dronă. Și au fost foarte multe cereri și atunci am ajuns la acest cost, 150 și mai sus. Aici deja nu mai putem să facem o comparație pentru că oamenii care au ajuns care au ajuns să ne cheme, nu mai puteau intra cu altceva, adică stătea autopropulsata și înseamnă că nu mai putea să intre. Da, sunt situații în care a plouat, nu poți intra cu tractorul și atunci și nu ești numai. nevoit să de exemplu, am avut asta. niște cereri extrem de interesante anul ăsta, deși cred că erau tot timpul. La partea de Ostrinia, la porumb, când e în panicul, n-ai cum să intri decât cu avio sau cu drona și atunci e singura variantă. Aici mai ține și de fenofaza culturii, adică într-o anumită fenofază e imposibil să intri cu orice utilaj performant din ferma ta dacă nu ai o dronă sau un elicopter sau un avion. Acolo deja nu se mai poate face comparație, că până la urmă poate autopropulsată vine cu 60 de lei pe hectar, dar vine până într-o anumită fenofază sau în momentul în care nu mai ai umiditate pe teren, ai terenul accesibil, atunci într-adevăr costurile sunt mai mici, poate pe prestări servicii, dar mie mi se pare că acolo face cea mai bună treabă. Am avut cereri extrem de multe pe tratament la FIDE, la floarea soarelui, deci acum ultima dată, până la înflorire, am dat 3 tratamente. Au fost groaznic, nu știu cum a fost în zona de sud, dar în zona de Transilvania să ajungi 3 tratamente cu insecticid pe floarea soarelui mi se pare enorm. Deci dar n-aveam ce face, virulent. pentru că ea nu se deschidea capitolul și nu știam de ce. Și în capitol au ajuns, deci nu mai zic de atacul de 4-6 frunze, dar când a ajuns atacul, nu se deschidea capitolul și nu înțelegeam de ce, ea deja făcea lăstari și ea avea în interior afide. Și atunci nu se putea intra cu autopropulsată și puteam doar noi să mergem. Și ați salvat în cazul ăsta. Da, chiar ne-am bucurat, deși am avut foarte mari emoții pentru că s-au intrat înainte cu un mix de insecticide și de substanțe active și mi-a fost frică, sincer, că au căpătat rezistențe. Și atunci, din start, adică mie mi s-a părut că asta e cel mai important, să-i spun fermierului,
îl întrebam înainte cu ce substanțe ai mers să alternăm, să vedem, adică de ce n-a mers atunci și ar merge acum și tu ești specialistul Da. la nivel de tratamente, da? Da, deci da, poți veni cu consultanță pe zona asta, știi exact ce să aplici. Specializarea și masterul l-ai făcut pe în protecție și expertizare fitosanitară, da? Fitosanitară, excelent. Da, asta și fitopatologia. Deci aveți mare încredere în Mădălina. Ești pregătită pentru numele ăsta, fata cu dronele? Da, sunt pregătită. Așa, să-ți asumi titlul ăsta, sigur. pentru că sunt convinsă că vei avea mare succes. Ăsta este viitorul și cred că am adus suficient de multe argumente în sensul ăsta al dronelor. Hai să vedem la nivelul fermei tale câte tratamente ai aplicat și cu ce beneficii imediate, adică poate că ai redus un pic numărul tratamentelor și s-a văzut ceva în cultură. În cadrul fermei avem aproximativ 250 de hectare, avem grâu, orz, floarea soarelui, rapiță, porumb. Ca și producții, anul trecut am încheiat la grâu cu 5 tone, cu aport de amendamente, pentru că e acid solul și asta am observat că până acum nu reușeam să trecem de 3 tone și nu înțelegeam de ce. La floare am ajuns la 3 tone, porumb în jur de 8. Începând cu rapița, acolo am făcut tratamente exclusive cu drona. De exemplu, nu am fost nevoită să dau mix de substanțe. Având drona mea, am avut doar atac de ceutorincus, ea pe partea de boli arăta foarte bine și n-am fost nevoită ca în acel mix să introduc un fungicid pe care nu aveam de ce să-l dau, adică în momentul respectiv nici preventiv nu aveam de ce să dau, dar aveam atac de ceutorincus. Am intrat localizat cu insecticid, ceea ce de obicei fermierii nu fac, pentru că zic, ok, acum am o intrare, îi dau și fungicid, îi dau și ceea ce nu are nevoie. Preventiv. Și atunci am putut să intru în momentele cheie. Și asta cred că face diferența. Din nou, ce am mai observat, am testat partea de reducere a substanței active. Normal, ei zic că putem să reducem cu drona 25%. Am mers pe 20% și am avut rezultate extrem de bune. La anul am ambiții și mai mari și vreau să merg până la 25% și am și încredere în asta. Mădălina își tratează culturile în ferma ei cu drone, prestează servicii altor fermieri și vinde drone celor care își doresc. Acum, din observațiile ei, cei mai mulți fermieri s-au edificat asupra avantajelor oferite de drone abia după ce au beneficiat de serviciile oferite de echipa ei. E important ca înainte de a face o achiziție să stați de vorbă cu cei care au căpătat deja ceva experiență, altfel cele mai multe drone rămân să zacă prin cine știe ce depozite, spun tinerii. În plus, aici nu vorbim doar de pilotarea dronelor, ci și de cunoștințe temeinice în alegerea substanțelor potrivite pentru tratarea culturilor. După un master în protecția plantelor, Mădălina a început acum doctoratul și va fi primul studiu legat de eficiența folosirii volumelor ultra reduse de apă în aplicarea tratamentelor fitosanitare cu drone agricole. E momentul în care trebuie să testez, să testez foarte mult și să am o comparație, pentru că asta le sugerez tuturor și cei care vor să-și ia dronă. Prima dată faceți prestări servicii și vedeți. Și atunci poți să-ți dai seama, dar prestările servicii să se facă în comparație. Adică tu automat, dacă nu faci niște comparații, nu poți să ai niște rezultate. Da, cred că împreună cu fermierul puteți face și voi, da? Că aduceți foarte multe informații și omul pune pe hârtie cum e mai bine. Bravo, excelent, Mădălina, te felicit pentru treaba asta. În final, foarte scurt, vreau un mesaj pentru tineri ca tine care urmează traseul ăsta în agricultură. Ce le spui despre noile tehnologii, despre agricultură și cum arată ea la momentul ăsta din punct de vedere al digitalizării? Să nu se lase descurajați de stereotipurile astea despre agricultură. Agricultura e frumoasă, agricultura nu se mai face cum se făcea pe vremuri. Chiar avem nevoie de oameni care să le implementeze, pentru că de multe ori le avem în fermă și mă repet, le avem în fermă, dar nu le folosim la adevăratul lor potențial.
nu e necesar să meargă în alte părți și aici se câștigă foarte bine în România. Să nu fie speriați de să stau în România să fac agricultură. Nu, se câștigă foarte bine și în România și avem și noi utilaje, avem și noi tehnologii și avem nevoie de oameni tineri din spate care să țină să țină așa aproape de domeniul ăsta. Super, Mădălina. Dacă tot o spui tu, chiar îmi crește inima și sunt convinsă că și celor care ne privesc. Un pic de curaj pe domeniul ăsta al tehnologiei, pentru că sunt toate noi pentru toată lumea și atunci cei care au curaj chiar o să aibă de câștigat în viitor, pentru că ăsta e trendul, da? Vrem să reducem cantitatea de pesticide aplicate în agricultură și dronele reușesc să o facă. Tehnologia asta ne-a bătut deja la ușă, a intrat și în casă. Bun. Exact. Hai să vedem, Mădălina, spune-ne cum se vede România de aici, din ferma voastră. Cum se vede prin ochii tăi? România, dacă stau aici în fermă, se vede foarte frumos și mie mi se pare că în codul meu genetic e... Aoleu, ce m-am emoționată! Ai spus-o cu sufletul și o spui cu sufletul, de asta ai emoții și de asta poate lăcrimezi. Știi, să știi că mi s-a întâmplat să vorbesc cu fermierii și când vorbesc despre România, într-adevăr, să fie cu emoții. Se vede foarte bine. Se vede că aici totuși putem să facem ce al nostru, indiferent dacă nu suntem ajutați atât de mult cum am vrea de partea politică, dar cu multă pasiune și ambiție putem să facem asta din puterile noastre și atât cât putem și se vede foarte, foarte frumos. Bine să te îmbrățișez! Bravo! Felicitări pentru ceea ce faci! Ești minunată, ești un exemplu demn de urmat și crede-mă că o să vorbesc peste tot despre tine pentru că mi-ești tare dragă și deschizi drumuri. Știi cum am fost eu cu România văzută din tractor și prima femeie care traversează România cu tractorul, tu o să fii prima femeie cu dronele. Bravo! Bravo, Mădălina! Mă bucur tare mult că te-am cunoscut și că pot prezenta un astfel de exemplu celor care ne privesc. Îi dai un semnal pentru noua generație și poate nici nu-ți dai seama de valoarea ta la momentul ăsta, dar ești un pion important în agricultura românească. O să-ți dai tu seama în timp de treaba asta. Felicitări încă o dată, mulțumim. Pe data viitoare! Am încheiat filmarea cu lacrimi în ochi, cu un nod în gât, aplauze din partea băieților din echipa de filmare și emoții date de Mădălina, o tânără pe care România a câștigat-o și care va rămâne pe meleagurile noastre pentru a oferi cu profesionalism ceea ce știe cel mai bine să facă: agricultură la nivel înalt, tehnologizată, digitalizată, cu drag de plante și atenție pentru natură. După toate emisiunile acestea, în care aveți exemplele unor tineri cu viziune, eu nu cred că cineva mai poate spune că România nu are viitor. Ne vedem data viitoare, pe curând, cu bine!